În orașul Montreal avem o amprentă ecleziastică bine pronunțată în arhitectură. Aceasta este datorită trecutului colonial și bisericii ca formă de guvern care influența fluxurile migratorii și nu numai fluxurile migratorii, dar în genere dezvoltarea orașului. Mark Twain, când vizitase Montrealul în 1888, l-a numit orașul celor sute de clopotniți. Mai zicea că e primul oraș în care s-a pomenit unde nu poți să arunci o cărămidă fără să strici fereastra vreunei biserici. Aici avem un asemenea exemplu. Desigur, sunt și ceva lucrări de întreținere, ceva, dar uitați-vă cât de adevărat este acest concept unde avem trei construcții, trei clopotnițe, una după alta.